O, Doamne! Salutare, oameni și bine v-ați găsit la al doilea episod din Far Cry Primal. Data trecută am spus primul și da. Și am văzut un leu. Dar habar n-am nici nu pot să urc pe el, că eu am abilități. Și da, nu știu cum ce nu pot să-l călăresc, că n-am toate astea de la animale. De la animale, de fapt le-am pe toate. La abilități. Și da, hai să fac cea mai grea misiune din joc. Doamne, ce dau pe pauză? Să văd unde e, dacă ni s-a salvat. Și cred că nu. A, da, eu de aici l-am luat. Pe lup. Și unde era? Oameni. Eu caut o de-asta, o zonă, să salvez. Și aici e, să văd cât să merg. Serios, o milă. O milă trebuie să merg pe jos. A, da, ăsta e lupul care l-am bătut. Și da, trebuie să alerg fugind. Doamne, trebuie să alerg fugind. What? Ce e asta? Să-mi bagă. What? Și da. De ce tot dau pe pauză că nu vreau să o duc aici? E destul de ciudat că pe ăsta îl am în bază. Pe asta încă nu am, dar nu știu voi cât ori trebuie să vin acolo. Și pe ăsta l-am în bază. Și e destul de ciudat, pentru că nu mai apare misiunea asta. De la început. Dacă om. Cine ar face așa ceva? Să bage misiunea aia de la început, în care e buvnița. A, da. Și aproape toate animalele le am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Și am pus puțin pauză. Vreau să fac o promovare la domnul, la gamerul Robert. Nu zic că stai. Ce bine că nu uit, că n-am uitat controalele, cum se controlează jocul. Ca și eram praf, de când n-am mai jucat. Nu am jucat GTA 5.